girls in my crib. Zero Snapchat, zero Instagram posting. Fuck up the vibe, my dick start falling like London Bridge. Mare Seremia, vin din România. Am căutat online pentru a face dantura în gură și am găsit la Istanbul clinica Ali Dent, cea mai recomandată. No stopping up, go shopping up, fuck that. Meu vibe N-am avut niciun pic de stres în legătură cu transportul de la aeroport la hotel, de la hotel la clinică. Operația a fost extrem de ușoară, a fost doctorii excelent cu mine, frumos, curat, clinică. Mama Sheba, come back on. Make me the start of the paragon. Start of the halagon. Cause you know say my people they calagon. Tot în regulă, tot ce cum trebuie. N-a fost absolut nimica. Probleme de transport să mă stresez. Excelent, totul perfect. Totul ok.